putea spune, când am fost la Biserica din Imperiu, frații din Covasna, din Baia Mare și din alte locuri au venit, au vizitat. Noi am celebrat ziua roadelor anul acesta împreună cu ei și i-au spus să întoarce vizita și au făcut-o. Dar când vin cei din Covasna, întotdeauna vin cu frați de prin țară, pentru că acolo e un sanatoriu și merg oamenii să se mai recupereze, să investească în sănătate și întotdeauna când vin frații din Covasna, suntem și noi curioși să vedem cu cine mai vin. Și astăzi au venit împreună cu o familie dragă și am rămas impresionat de mărturia unui frate care a spus că de 70 de ani umblă cu Domnul. Și au cântat o cântare fratele și sora și i-am văzut în această seară prezenți în mijlocul nostru și îl invit, nu știu pe nume, știu doar că e un copil al lui Dumnezeu din Turda, împreună cu soția, vă rog, veniți și aduceți o mărturie în numele Domnului, a felului în care Dumnezeu v-a călăuzit în viața aceasta.